Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drept să ne odihnesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluiește, miluiește. Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care ai călcat moartea și pe diavol ai scăpat și ai dăruit viață lumii tale însuți, Doamne, odihnește sufletele adormiților robilor tăi ce s-au pomenit. În loc luminat, în locul verdeață, în loc de odihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală ce au săvârșit ei cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i, Dumnezeu să ne că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate, în veac și cuvântul tău este adevărul Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că tu ești învierea și viața și odihna dormiților robilor tăi, pomeniți Hristoasă, Dumnezeul nostru și slavă înălțăm împreună cu cel fără de început al tău, Părinte, și cu Preasfântul și Bunul și de viață, Făcătorul tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne,